Hello Cucumbers și... Bună dimineața, România! Poftă bună dacă mâncați. Astăzi vorbim despre mafie. Mafia noastră oresc cu lapte. Nu aia și nici mafia siciliană, ci cu... Cucumber mafia! Yeah! Înainte de a discuta propriu-zis de ei, m-am gândit să vi prezint puțin așa cum se cuvine. I am Taikmeister. I'm Johnny Double Crack. E todo mundo sabe que eu gosto de dotado. I am Naruto Nagasaki. My name is Captain Andrew. La prima vedere îi spune, măi chipăruș, da, de ce mi-arăți mie pe acești domni prezentabili? Fără dinți în gură. I-am adus azi în fața voastră pentru că au content funny. E fix Balkan Gang-ul din mimuri în real life. Și conținutul lor are umorul absurd, Caterinca aia proastă din fața blocului. Plus, interacțiunea dinamică cu publicul, ceea ce face din acest cont o sursă continuă de divertisment. Da, hai mai bine să vă arăt. Hey, Taikmeister. You want easy money? Yes, of course, Taikmeister. I have challenge for you. Look. Nah, okay. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they... Motherfucker. It's my money, loser. Pe lângă asta sunt niște eroi. De ce? Ai putea întreba? Pentru că te salvează atunci când intri în situații dificile, gen o zi de naștere. Vine ziua iubitei, a verișorului, a câinelui sau a balecicăi și nu știi ce să iei cadou? Sunt aici să te ajut, cu plăcere. Bine, mai mult te ajută mafia Cucumber. Eu ți-am dat doar pontul. Unul dintre lucrurile pe care le fac acești domni trecuți de 45 de ani pe TikTok sunt urările de la mulți ani. Plătite, bineînțeles. Happy birthday to you. Happy birthday, Kitty. Happy birthday to you. Bravo! Și cred că le merge mai bine decât antreprenorilor care vând brichete luate de pe AliExpress. Zic și eu. Mafia Cucumber a făcut și niște clipuri pentru câțiva români, că aici voiam să ajung. Bună România! Bună dimineața, România! Bună dimineața, România! Bună dimineața, România! And salute Gigi! Today very important day. This real man, this is you, Robert German, this is you, Cucumber. Mariusz, this you, this man, Vlad, birthday. Happy birthday, man. Cucumber Mafia, have some words for you. Brother, all the best for you. Be strong, like me. Big luck and big cucumber for you. Yes, brother, please. Never use crack, only double. And don't drink alcohol. Don't be a mouse. I know you love drink beer. Sell your Honda Civic. This is trash. Motherfucker. Good car, brother. Remember, Cucumber Mafia always will protect you. Pe lângă urări, aceștia mai fac și content, tip degustare, Oh my God. mixologie, Yes or no? No, no, yes, yes, no, yes, yes, no, yes. Mr. Sonic, your cocktail ready? Darna. Very well, very good. frizerie și karate. Dacă oamenii ăștia nu sunt scăldați în talent, atunci nu știu cine e. A, da, și era să uit. Domnii mei au mărci. Imaginează-ți că dictatorul nu mai are mărci, dar mafia Cucumber are. E real. Iar cel mai ieftin tricou e 65 de euro. Dar arată într-un mare fel, jur. Și cam asta a fost de la mine. Ne revedem în următorul clip. V-am pupat. Pa! Original Cucumbers in the house.
in the house.